Nu ești la examen? Nu sunt la examen pentru că sunt eliberată. De ce? Pentru că am obținut locul 2 la Olimpiada Republicană la limba spaniolă. De ce ești astăzi aici în fața liceului dacă poți stai acasă să te odihnești? Pentru că chiar dacă nu am emoții pentru mine, am pentru colegii mei și am venit să-i susțin. Ai la fel emoții mari ca și cum ai fi tu la examen? Da, sincer să vă spun da. Ești pregătită pentru celelalte examene? Sunt în pregătire, desigur au fost 12 ani în care am studiat, însă oricum, recapitulare, mai repet. La care ai examenul așa în care ți-e frică? Uite, am emoții cel mai mari la acest examen. Cred că la matematică și cred că este un examen la care majoritatea au cele mai mari emoții. De cât timp tu studiezi limba spaniolă? De 12 ani. La câte concursuri ai participat, naționale și internaționale? La toate care au fost din clasa 9, pentru că la noi în Moldova din clasa 9 sunt concursurile la limbile străine și de asemenea am și diplomă internațională de nivel superior la limba spaniolă. Când ai aflat că ești eliberată? Sau știai din start? Nu știam din start pentru că în Moldova sunt elevi talentați care cunosc și întotdeauna există șansa ca o altă persoană să obțină locul dat. În luna aprilie, după Prebac, a fost Olimpiada Republicană și atunci am aflat. Cum a fost la examenul de limba română? A fost mediu. Nu a fost nici greu, nici ușor. Adică a fost un nivel mediu, accesibil tuturor. Dacă ai fi să alegi între examenul de limba română și limba spaniolă, la care îi spui tu că este mai ușor și mai simplu să îl treci? Pentru mine, sincer, nu am crezut că voi spune la limba spaniolă. De ce? Pentru că îmi place foarte mult să mă exprim în acea limbă, o înțeleg, o iubesc și nu știu de ce, structura testului mi se pare mai ușoară. Ce sfaturi le dai tinerilor absolvenți? Să se relaxeze, să se concentreze, să nu se lase orbiți de stres, de nervi, de toată această mediatizare intensă asupra bacului și să fie liniștiți pentru că la universitate, cum se știe, dacă nu ai intrat la buget anul acesta, dacă înveți bine, ai șansa să o faci la anul și atunci nu este necesar de stresat, adică să fii liber. Ce vrei să faci pe viitor? Vrei să pleci în Spania? Sau? Da, mi-ar plăcea să fac studii acolo, să profesez, să mă realizez profesional, însă nu omit și șansa de a rămâne aici în țara mea.